Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd care este relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, în viitorul apropiat, dar și în viitorul mai îndepărtat. Vreau să vedem ce gândiți, ce simțiți unul față de celălalt, care este relația și ce este la baza manifestărilor fiecăruia din acest moment. Poți să te gândești la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje în legătură cu oamenii importanți în jurul tău. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi între tine și ceilalți. Bun, multe promisiuni care se fac aici, în acest moment, să știți. Multe promisiuni, din ce văd eu. Multe promisiuni. La baza pachetului avem magicianul, valetul de monede, faetonul, o conexiune, uite, cu zodia Rac, zodia Gemeni, Fecioară. Ce văd eu aici e un personaj care tot încearcă să te ajute cu ceva anume. Poate să fie vorba și despre o persoană care poate, știu eu, încearcă să te seducă cumva, poate e cineva care încearcă să-ți ofere ceva anume ca și sprijin, sau poate să fie vorba aici, uite, și de o relație în care interesul vostru poate să fie și financiar la mijloc, sau pur și simplu este o relație în care voi învățați să iubiți, învățați să vă simțiți bine. Poate să fie aici o conexiune de muncă între voi sau o conexiune de bani. Acum, tot cu magicianul aici, poate să fie și că în relația asta o luați de la zero, doar că nu văd eu că e un nou început de la zero, ci mai degrabă e vorba de o continuare, de o altă etapă. Pentru alții poate să fie și un nou început, dar asta înseamnă că ar fi un nou început destul de stabil, destul de solid, aș spune, chiar destul de stabil. Ce mai văd aici, între tine și persoana asta, e că acest om parcă încearcă să te cucerească, da? Mai văd aici tot felul de promisiuni pe care ți le poate face. Poate să fie și o perioadă în care parcă lucrurile sunt bune între voi, doar că e ca și cum aveți așteptări mult prea mari. Fie tu, fie persoana aceasta. Putem să discutăm și despre niște promisiuni pe care acest om ți le poate face. Iarăși, poate să fie și asta. La baza manifestărilor tale, 7 de bâte. Uite, tu ești într-o perioadă de curaj, de activitate, poate să fie și o perioadă în care te revolți, este o perioadă în care îți menții punctul de vedere, este o perioadă în care dai dovadă de mult curaj, de foarte multă putere. Cealaltă persoană, 3 de spade. Celălalt personaj se simte trădat, rănit. Cealaltă persoană se simte aici cu sufletul la pământ. Poate să fie vorba și despre faptul că acest om are probleme, fie cu un rival, fie cu un bărbat, fie este vorba despre faptul că omul acesta poate avea și inima frântă, în general. În inima ta, regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. În inima ta văd aici faptul că te afli într-o perioadă în care emoțiile sunt la cote maxime în viața ta. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care începi să vezi lucrurile prin prisma emoțiilor. Poate să fie și că porți în inima acest om. Da? Pentru unii e un moment aici în care parcă aveți de făcut niște treburi bărbătești, da? Fie casă în familie, fie vorba și de partea aceasta de prietenie, că e ca și cum voi sunteți cei care preluați controlul. Văd aici clar multe emoții, da, multă stabilitate din partea ta, doar că omul ăsta, repet, e trist aici, e cu inima frântă. În inima sa 9 de monede, în inima sa. Fie aici persoana aceasta ține foarte mult la ideea de încredere, încredere în tine, încredere în propria persoană, fie omul acesta aici cumva poate ține mult și la ideea de bani în relația asta, la ideea de stabilitate. În mintea celuilalt, uite, regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Posibil persoana aceasta în acest moment să fie foarte mult centrată pe ideea de afaceri, pe ideea de pasiune, pe ideea de a se simți bine, de a-și trăi viața, pentru că se văd clar aceste energii aici. În mintea ta, cumpătare, uite, o conexiune cu zodia săgetător. Tu ești într-un moment în care tot încerci să liniștești persoana asta, încerci să-l ajuți, încerci să menții un echilibru,
Tot în mintea ta, cumpătarea poate să reprezinte și faptul că te străduiești aici să găsești un echilibru. Poate chiar ești într-o perioadă în care tu ești liniștit sau liniștită, doar că, repet, persoana asta e foarte dezamăgită aici de ceva anume. Vreau să văd despre ce-i vorba cu 3-ul de spade. Ei, da, mi-a ieșit așa, 10 de monede și justiția, o conexiune cu zodia balanță. Poate omul ăsta are parte de o problemă legată de acte, legată de casă, o ședință, o adunare mai mare de oameni. Se simte dezamăgit acest om. Mi se pare ca o nedreptate. Între tine și celălalt, în viitorul apropiat, avem regele de spade, ok? O conexiune cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Văd o relație oficială, rece, dură, poate să fie vorba și despre o perioadă în care intervine cineva în această relație, fie un bărbat, fie aici poate să fie vorba și despre faptul că e ca și cum dispare atracția, dispare ceva. Unii parcă aveți de rezolvat ceva oficial împreună cu această persoană. La baza manifestărilor tale, 5 de cupe. Uite, aici eu pe tine, în viitorul apropiat, te văd puțin trist sau tristă, da? E ca și cum, știu, ai o părere de rău, posibil ca omul acesta să reacționeze într-un mod complicat. 5-ul de cupe poate să fie și o părere de rău pe care o ai, poate să fie vorba și despre faptul că te uiți foarte mult spre trecut, te uiți foarte mult spre ceva ce nu-ți place. Cealaltă persoană, 8 de cupe, ei uite, omul ăsta, nu știu, parcă se duce la distracție, da? Omul ăsta se află aici într-o perioadă în care se hotărăște să abandoneze ceva, să lase ceva la spate. Tot 8-ul de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și faptul că persoana asta în viitorul apropiat se poate gândi aici la o renunțare, la o separare. În mintea ta, 4 de cupe, nu, în inima ta, 4 de cupe, aici e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine, fie felul în care persoana asta se comportă, fie are legătură cu faptul că că nu știu, simți nevoia de mai mult. Eu și cum sunt niște regrete aici în legătură cu faptul că poate ai oferit o șansă, iarăși. Cealaltă persoană, 6 de monede în inima sa. Poate omul ăsta aici încearcă, nu știu, să-ți ofere un cadou, să-ți ofere ceva, să vină către tine, să încearcă să încerce să găsească un echilibru dintr-un anumit punct de vedere. În mintea sa va fi 8 de monede, deci în mintea sa omul ăsta în viitorul apropiat se va concentra foarte mult pe muncă, poate chiar pe o activitate importantă pe care o are de rezolvat, iar pentru alții poate să fie și că persoana asta se poate gândi aici să reparați ceva împreună, să construiți ceva împreună, poate chiar să lucrați fizic împreună. În mintea ta, 5-ul de cupe, avem 5 de spade, era 5 de spade aici, o nedreptate. Aici, uite, niște regrete pe care tu le ai, da? Ai niște regrete, uite, poate să fie o ceartă, poate să mai intervină cineva în toată situația asta. Mai poate să fie și că omul ăsta are inima frântă în legătură cu cineva din familie, fie familia ta, fie familia lui. În viitor avem aici 3 de bâte, multă dramă, da? Multă dramă în viitor, posibil ca această persoană să vină către tine, să-ți propună ceva. Ce mai apare aici e ca și cum ați face un drum scurt împreună sau e ca și cum ai parte de o primă victorie, de o primă deblocare. La baza manifestărilor tale, uite, asul de cupe, da? Deci un nou început. Poate să fie și că ai ocazia să cunoști pe cineva. Văd aici cu asul de cupe și un moment de liniște, de pace. Cealaltă persoană, 3 de monede, uite, ca și cum își arată forțele, își arată mușchii în fața ta. De asemenea, tot cealaltă persoană, ce văd aici, foarte mult concentrată pe partea materială în viitor. Ia să vedem în inima ta, 8-ul de spade. E ca o obsesie aici pe care o văd în viitorul apropiat, poate chiar un blocaj privind casa, familia, privind ideea de stabilitate. Și cealaltă persoană, uite, avem roata destinului, deci omul ăsta va trece printr-un eveniment destul de puternic în viața sa, în viitor. Este un eveniment foarte puternic care are legătură cu un sfârșit, dar și cu un nou început. În mintea ta, 5 de monede. Fie aici te gândești că
relația s-a terminat, fie aici te gândești că te simți singur sau singur, aici poate să fie și o problemă de sănătate la care tu te gândești, fie o problemă a ta, fie a cuiva din jur. Iar cealaltă persoană, 2 de monede, uite, e ca și cum omul ăsta vrea să te împace. Eu simt aici energia unui personaj care vine și pleacă și care nu prea știe ce vrea. E un personaj care e posibil să nu-și comunice cu adevărat problemele. Pentru că văd, repet, că în final e ca și cum va încerca aici să-ți ofere ceva, să-ți fie alături. Hai să vedem în primul rând ce e cu regele ăsta de spade, pentru că de aici se cam strică treburile. 5 de monede. Pajul de monede. Ei, aici e vorba de o problemă. O problemă legată de un proiect nou, o problemă legată de o persoană nouă, o problemă legată de sfera financiară. Magicianul. Ei, aici, așa cum am spus, fie omul ăsta are o problemă aici cu un inamic, o haină de stat, fie discutăm aici despre cineva care își face tot felul de planuri, de strategii. Zece de bâte. Da, uite, foarte multă presiune. Presiune, obsesie, blocaj. Să vedem la tine, 5-ul de spade. Moartea. Și Marele Preot. O conexiune cu Zodia Taur, Zodia Scorpion. Aici, în viitorul foarte apropiat, văd că e ca și cum ți-ai pierdut sau îți pierzi încrederea totală în persoana asta sau îți pierzi încrederea în ideea de relație, căsătorie. Cealaltă persoană, avem 7 de cupe, 4 de spade cu 8 ăsta de cupe. Da, deci omul ăsta posibil să dea la spate aceste promisiuni. E ca și cum ți-a promis ceva și acum nu se mai ține de cuvânt. Și aici este adevărat că veți avea niște discuții, da, care pleacă de la bani, în primul rând. Da. Avem puterea și regele de cupe. În curând, ce mai văd aici e ca un fel de provocare. Da? E ca și cum ți se pune răbdarea la încercare. E ca și cum ți se pune... Uite, e o obsesie aici. 5-ul de cupe a venit cu 7 de monede și cavalerul de bâte. Aici e ca și cum regreți ceva din trecut. Fie regreți încrederea pe care i-ai acordat-o acestui om, fie aici e posibil să regreți faptul că ai așteptat ceva. Asul de cupe, nebunul, 4 de bâte, 3 de cupe, nu știu, e ca și cum omul ăsta deodată aici, nu știu, pleacă sau are parte și de o victorie la muncă, dar în același timp are parte și de o persoană nouă, da? Ceva nou care se petrece în viața acestui om. Opt de spade, asul de monede. Aici, în viitor, văd o oarecare obsesie, neînțelegere, dar care să știți că are legătură cu ideea de un nou început. Fie e vorba de o nouă carieră, fie e vorba de un nou proiect, ceva nou care se așterne în fața ta, în viața ta. Pajul de bâte. Uite, poate e ceva legat de o persoană mai tânără, poate e ceva legat de un nou început. Hai să vedem ce schimbare va fi în viața acestui om în plan personal, că aici ceva se petrece, să știți. Ceva legat de un copil, o persoană mai tânără
și secrete, da? Poate ceva legat de studii, poate ceva legat de niște secrete de familie care se află. Cineva rupe tăcerea. Și uite, aici e ca și cum va încerca să te îmbuneze. Va încerca să facă un gest către tine. Doar că aici nu știu cât de mult o să mai accepti tu, că avem un 5 de cupe, 6 de cupe și cu asul de bâte. Aici e ca și cum parcă nu mai ai încredere în acest nou început. Da? Hai să vedem ce zice și acest tarot. Da, omul ăsta e trist, omul ăsta regretă ceva. Uite, parcă ar avea niște probleme legate de un drum, de o mașină, o călătorie, ceva. Bani, relația și casa. Aici, repet, pot fi niște discuții foarte serioase legate de bani și de o casă sau legate de ideea de familie, ideea de a întemeia o familie, ideea de a se asocia cu cineva. Deci pot fi astfel de probleme pe care omul ăsta le are. Aici să știi că tu vei avea o surpriză foarte mare în legătură cu niște speranțe pe care tu le ai. Văd aici, uite, un inamic și preotul. E ca și cum ți se arată, da, inamicul, ți se arată cu ce a greșit omul ăsta sau ți se poate revela aici un adevăr foarte puternic care, repet, să perturbe încrederea pe care o ai în acest personaj. Persoana cealaltă văd gelozie și ofițerul. Deci omul ăsta aici poate să fie foarte gelos în viitorul apropiat. Poate să dea dovadă de gelozie. Avem boală și ghinion. Fie omul ăsta aici va face un fel de scenă de gelozie, fie omul ăsta va fi într-o situație aici puțin complicată, poate e ceva legat de parcă ar fi o firmă, o instituție, ceva, o femeie mai matură. Da. Posibil ca persoana aceasta să afle ceva, să descopere ceva care pur și simplu îi dă lumea ușor peste cap. E un eveniment surpriză prin care omul ăsta trece și care, uite, repet, are legătură cu un sfârșit. Ceva ce se închide brusc. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în final. Ei, avem așa un drum lung, o bucurie mică și un prieten sincer. Da, posibil omul ăsta să aibă de făcut un drum. Și drumul ăsta cumva să strice destul de mult lucruri. Persoana asta totuși își dorește dragoste, își dorește pasiune. Însă pentru tine, ce văd eu, e un noroc neașteptat, musafir și cunoștințe noi. Poate cineva care îți vine în vizită pe neașteptate și care îți poate spune niște lucruri destul de surprinzătoare despre această persoană. Fie a cunoscut pe altcineva. Pentru alții m-aș mai gândi aici că e ca și cum apare cineva nou în viața voastră.
Uite că vestea asta, uite, aduce aici un oarecare scandal, să zic așa. Surpriză, boală și bucurie mare. Nu e clar aici o problemă foarte mare de care cineva va afla. Și are legătură cu un sfârșit, cu o pagubă. Na, dragilor, hai să vedem acum și ce va spune omul ăsta sau ce în mintea lui, ce ți-ar spune. Sunt de vină pentru toți. Deci omul ăsta își recunoaște vina. Și că nu-i vina ta, poate într-o altă viață ne vom reîntâlni. Repet, aici e vorba de un personaj care are și niște regrete, să știți. Regrete foarte puternice. Și spune așa, aș vrea să fim mai mult decât prieteni, mi-aș dori să-ți pot vorbi măcar câteva clipe. Na, poate, nu știu, e un personaj care e prins profesional. Momentan se ocupă de lucrurile sale importante, momentan are prioritățile sale. Poate știu persoana asta la un moment dat renunță la tine sau poate să discute ceva serios în acest sens. Pentru că, uite, îți va spune că nu se mai poate aici. Doar lângă tine pot să fiu eu. Meriți tot ce este mai bun. Da, poate persoana aceasta, știu eu, a încercat să te înlocuiască. Da? Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.